țoalele, toate iarfele, 24 de carate au inelele mele. Toate țoalele, toate iarfele, 24. Clip să vedem. Am văzut că unii fac multe videoclipuri cu unboxing-uri, cu foarte multe boxuri. Eu o să încerc să fac un brawl box și să-l deschidem. Nu 200, 300, 1000, 2000, unul singur. În premieră. Și sunt pe un cont, sunt pe contul meu secundar. Și o să încerc să fac și un brawl box. Cred că o să mai tai din videoclip. O să fie prea lung. Fac un brawl box. Da. Nu mai m-am jucat cu tic de super mult timp. Așa. Da, meciul ăsta e cam pierdut pe locul 3. Sau? Sau? Sau nimic. Sau? Nu. Sigur nu avem noroc să luăm locul 2. Sau? Locul 2, bă, băiat, e bă direct. Da, de ce să mă bag în fumul ăsta, mă, că mai mă cer cu ei pe aici. De ce mai zic? Da, meci, locul 2 n-are cum să ia locul 1. Spus. Așa, am revenit și mai îmi trebuie doar 3 trofee ca să fac și un brawl box. Să-i dăm drumul. Așa, am făcut un brawl box. Și să vedem ce ne pică. Pune pariu că nu-mi pică absolut nimic. V-am spus eu. Absolut nimic. Așa am vrut să facem și noi un clip să vedem câte vizionări are. Dacă are peste, nu știu, peste 20 de vizionări, pentru că îți la început de YouTube, mai facem și unele serioase, adică măcar cu vreo 100 de brawl box-uri și vreo 20 de big box-uri. Dar dacă avem și vreo, nu știu, 10 like-uri, ca să nu mă dau prea zeu să zic, nu știu, 100 de like-uri. 10, mă mulțumesc cu 10 like-uri și să mai cresc și eu în abonați. Că m-am lăsat pentru că aveam puțin și nu prea se uita nimeni. Așa, acum vreau să intru și pe contul mare. Am intrat pe contul mare și uitați, mă cheamă Alin, sunt Alin Bosu